echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre etapele iubirii narcisice. Știu că am spus că nu există iubire narcisică, este doar fantezie, dar o numesc așa ca să fie mai evident pentru toată lumea, pentru că narcisicul este o fantezie în toată mintea și identitatea sa. Și atunci trebuie să diferențiem fanteziile între ele. Când vorbim despre fantezia iubirii, este un minim de contact cu un alt obiect extern. Dar, pentru că tot spuneam într-o ediție trecută despre bula narcisicului, despre mintea lui care este izolată în mod opac și impermeabil de exterior, iar ceilalți sunt ca niște obiecte instrumentalizate nevii, vorbim și avem în vedere un minim de contact cu aceste obiecte în dorința narcisicului de a elimina singurătatea existențială și de a-i se confirma că fantezia sa este reală. Este nevoia de iubire, pentru că, așa cum spuneam, trauma care generează narcisismul este trauma de neiubire. S-a simțit atât de exclus, de rușinat, de ignorat, anulat, încât el însuși a renunțat la el și a creat acest eu idealizat care a luat locul identității sale și care i-a generat o imagine de sine grandioasă, atotputernică și unică, pentru că rigiditatea apare în această unicitate. Ei bine, el totuși își dă seama și recunoaște că nu poate trăi de unul singur, pentru că nu mai are cine să-i valideze fantezia și atunci are nevoie de cineva. Dar pentru că lumea lui este binară și rudimentară, creată pe o fantezie infantilă, nu pot pătrunde prea multe persoane. Adică nu poate fi dispus să aibă încredere și să încerce o minimă conexiune cu risc de exterminare sau de anulare decât cu câte o persoană pe rând. Ceea ce presupune că își dă voie să creeze o nouă fantezie în deja fantezia eului fals, aceea iubirii. Are nevoie de iubire, are nevoie să trăiască iubirea, are nevoie să fie iubit într-un mod disperat. Iar asta nu poate să-i ofere decât altcineva. Unul dintre acele multe obiecte instrumentalizate de prin jurul său. Și atunci, dacă el este unic și nu mai există nimeni pe lângă el, alege într-un mod mai mult sau mai puțin calculat, dar foarte mult instinctual, pe cineva. Iar de aici începe jocul. Pentru că, în mod natural, noi oamenii, în etapele de dezvoltare, dacă suferim traume sau blocaje, într-o anumită etapă de dezvoltare, repetăm cu scopul de a repara. Și de fiecare dată investim așteptări, dorințe, speranță că de data asta se rezolvă. Doar că este ca la matematică, atunci când am o ecuație de făcut, dacă nu schimb nimic în ecuație, primesc același rezultat. N-are cum să fie alt rezultat doar pentru că fac același lucru. La fel este și cu fantezia iubirii a narcisicului. Pentru că nevoia lui a rămas blocată în iubirea totală, absolută, idealizată, care trebuia să o aibă cu mama. Se pare că nu a avut-o, că altfel nu mai ajungea să fie un punct de blocaj. Reproduce exact aceeași iubire, pentru că este ceea ce are nevoie și este singurul lucru pe care îl știe. Ca atare, prima etapă este coidealizarea.
a avut scânteia, pentru că narcisicul funcționează pe scânteie. Nu funcționează pe familiaritate, pe apropiere, pe împărtășire, pentru că nu are nimic din toate astea. Are doar lumea fantasmatică. Și în lumea fantasmatică nimeni nu este suficient de bun. Dar există cineva la un moment dat care funcționează ca o scânteie, îi atrage atenția, îl atrage magnetic fără să-și dea seama de ce. Care este motivul pentru care este atras. Dar este atras. Și în momentul acela în care are acea imagine și simte această atracție, această scânteie care se aprinde, creează o imagine idealizată a persoanei respective. Trebuie să fie o imagine idealizată, pentru că el gândește iubirea, el nu simte iubirea și atunci cea mai apropiată formă de a trăi această ciudățenie pe care oamenii o numesc iubire este această imagine idealizată. Pentru că el știe doar binar, totul sau nimic, alb sau negru, perfect sau dezastru, haos. Are un obiect care îi atrage atenția, pe care îl vrea și atunci nu poate decât să-l idealizeze în minte ca să poată să fie acceptabil demersul de a merge către. Creează această imagine idealizată, iar imaginea idealizată este creată de el și îi aparține, este în mintea lui. Nu are legătură cu persoana. Totul derulează și se planifică în fracțiuni de secundă, într-un timp foarte scurt, cu o amplitudine foarte mare și creează un întreg scenariu vis-a-vis de cum ar trebui să fie persoana respectivă, chiar dacă doar a văzut-o, n-a vorbit, nu o cunoaște. Dar ea s-a transformat dintr-o dată într-un obiect ideal în mintea sa, la fel ca eul său fals. Fiind un obiect ideal, îi aparține în totalitate, este creația lui. Vine și prezintă această variantă idealizată victimei sale. Și victima începe și se contaminează cu această iubire, această imagine idealizată și începe și crede în conceptul de iubire idealizată pe care îi oferă ca oportunitate unică să retrăiască acea iubire totală și absolută de care n-a avut parte atunci când trebuia. Da, se subînțelege bine, este o manipulare a vulnerabilității. Toți ne dorim să fim iubiți și fie că am trăit-o, fie că nu, este o nevoie instinctuală de a fi acceptat așa cum ești. Este cu atât mai mult atunci când n-a fost trăită, pentru că face parte dintre instinctele umane. Dar narcisicul o speculează și o vinde ca și cum ar fi reală. Imaginea aceea idealizată o folosește ca să-și convingă victima să intre în această fantezie a iubirii, să-și dea consimțământul să fie de acord, să fie supusă, să fie controlată, să-i aparțină și ca obiect extern, nu doar ca obiect intern, produs al minții sale. După ce reușește să facă acest lucru sau în timpul în care face acest lucru, derulează deja următoarea etapă, care se numește maternitatea. Are în vedere transformarea celor doi indivizi în figuri materne. Nu este vorba despre femeie în sine, ci este vorba despre ceea ce face femeia vis-a-vis de copil. Este vorba despre acest tip de iubire susținător, conținător, atât de acceptant, blând, cald, ofertant. Narcisicul mimează asta. Mimează un comportament matern față de victima sa. Dacă mai întâi a bombardat-o cu o imagine idealizată, cum o vede el și cum o prezintă el, a pus-o să se vadă prin ochii lui. Ulterior, el se comportă foarte matern cu ea.
îi prelungește sentimentul că acea iubire idealizată pe care i-a vândut-o și a prezentat-o la început poate exista pe termen lung și poate fi reală. Nimeni nu ar refuza iubire. Și cu cât este mai conținătoare și mai blândă și mai susținătoare, cu atât este mai atractivă și ai nevoie de ea. Narcisicul face acest lucru pentru că este modalitatea prin care își antrenează victima cu ce vrea să primească. Pentru că dacă narcisicul vrea să facă fuziunea, victima nu are de unde să știe asta. El nu poate să ducă la ea să spună și ceva. Eu vreau ca noi să fim la fel. Eu vreau ca tu să gândești ca mine. Vreau să simți ca mine. Vreau ca tu să fii eu. Nu are cum să facă acest lucru. Și atunci are comportamentul ăsta matern și cere în același timp același lucru. Deci, pe de-o parte, cu acest comportament matern infantilizează victima și o face copil, pentru că poți fi doar mama unui copil, nu mama unui adult. Și pe de altă parte pune ca acest copil infantil care beneficiază de această atitudine maternă să devină mama lui, ca el să fie copilul. Deci este o perpetuare a rolurilor dintre copilul expus, vulnerabil și total dependent față de mamă și mama blândă, iubitoare, ideală, conținătoare, care era necesară să fie la momentul acela. Doar că această schimbare, această transformare în matern și în copil nu este confortabilă. Pentru că în toată această dinamică, la început funcționează. Și dacă narcisicul este bărbat, femeia chiar are instinctual această abilitate de a fi ofertantă, caldă și susținătoare. Este programată genetic să poată să ofere acest lucru, ceea ce îl face încrezător pe narcisic că poate să primească asta. Și oricum el considera că este îndreptățit, dar acum cu atât mai mult, eu ți-am dat, acum trebuie să-mi dai tu. Când ajunge el în rolul de copil și partenera s-a maternalizat, începe să fie un copil capricios, nemulțumit. Este un copil care încearcă să-și pedepsească mama cu tot ce n-a avut voie să facă. Tot ce n-a avut voie să facă și a trebuit să fie un copil absent, cu minte, să n-aibă opinii, să n-aibă idei, să fie stabil, să fie responsabil. Acum își scoate părleala, recuperează și este foarte capricios, foarte demanding, impunător. În același timp se infantilizează și are o aliură de copil care nu știe ce face, foarte vulnerabil și foarte expus. În același timp și persecută și îi place să persecute. Undeva în tot acest proces, vrea, nu vrea, victima, oricât de mult și-ar intra în rolul acesta și-ar accesa în sufletul și în mintea sa atât copilul cât și partea maternă din ea, la un moment dat se manifestă conform propriei identități. Lucru care intră în disonanță cu narcisicul, cu imaginea narcisicului pe care o are despre imaginea, obiectul intern și obiectul extern, persoana reală. În momentul în care nu se potrivește, imaginea respinge și este punitiv, lucru care forțează victima să se complieze sau să aibă reacții neașteptate. Este imposibil să, oricât de mult ți-ai dori, să nu faci ceva care este altceva decât a prestabilit în mintea sa în acel scenariu imaginar narcisicul. Fie că vrea, fie că nu vrea,
pe un ritm mai alert sau ușor întârziat, pentru că totul decurge pe repede înainte, apare confruntarea cu realitatea. Persoana, obiectul extern, nu se potrivește reprezentării sale mentale. Și atunci ceea ce face este să forțeze complianța, să oblige la transformare. Lucru care pe un om normal, pe lângă faptul că este abuzator și disconfortabil trăit, disonant, nu reușește să iasă așa cum și-ar dori o narcisicul. Adică oricât de mult și-ar dori victima să fie partenera ideală, să-i ofere tot ce își dorește, tot ce cere, nu o să reușească. Pentru că narcisicul este contradictoriu. Își dorește lucruri diferite, opuse în același timp. Dacă este bărbat, își dorește femeia să fie naturală și în același timp cosmetizată. Adică femeia naturală ar trebui să arate ca și cum este cosmetizată la un anumit standard. Lucru care nu există în realitate. Și-ar dori ca femeia ideală să fie și supusă și autonomă în același timp. Să fie și validantă pentru el și în același timp să nu-l deranjeze. Să-i acorde și atenție, dar să-i și lase libertate. Are dorințe paradoxale, contradictorii, care nu pot fi îndeplinite în realitate. Și atunci, această diferențiere, această ruptură între imaginea pe care o are în minte, idealizată, și obiectul extern nu se potrivesc, ajunge să devalorizeze. Devalorizează obiectul extern. Rolul tău în această relație, în prezența lui, este să-i oferi suficient spațiu, suficientă siguranță și iubire, conținere, cât el să crească și să se desprindă. Pentru că dorința lui este să devină om întreg, om normal. Și singura posibilitate prin care poate să facă acest lucru este să repare trauma de neiubire. Ori, ca să repare trauma de neiubire presupune să se separe de mamă, să renunțe la ea ca să poată să se ia pe sine. Lucrul acesta nu reușește să-l facă pentru că de fiecare dată când încearcă să se individualizeze și să se separe, trăiește anxietate de abandon. Dar este la o intensitate extremă, existențială. Nu poate trăi cu asta. Disonanța este extremă, cognitivă și emoțională. Deopotrivă, este într-un haos total. Și atunci singura posibilitate pe care o găsește ca să reducă tensiunea și anxietatea este să te devalorizeze. Trebuie să te devalorizeze ca obiect extern. Trebuie prima dată în mintea lui să renunțe la tine. Și asta este renunțarea. Trebuie să renunțe la tine ca acel obiect perfect care poți să-l faci om. El vrea să fie liber, vrea să fie autonom, vrea să fie pe picioarele lui. El nu vrea să fie în fuziune cu tine. A făcut fuziunea ca să obțină separarea, dar nu vrea să rămână în fuziune. Și atunci trebuie să scape de tine. Nu poate scăpa de tine decât dacă te devalorizează. Iar în această etapă are un comportament oscilant. Ba se infantilizează, ba critică, ba este distant, ba înșeală și este absent. Nu a înșelat doar în etapa idealizării și a maternității. În aceste două etape nu înșeală, pentru că implică foarte multă atenție, foarte multă energie în această nouă fantezie. Implică și speranță. Este speranța lui de a fi viu, de a exista. Toate lucrurile acestea sunt despre el și niciodată despre victimă. Nu contează că te-ai idealizat la început. Te va devaloriza în aceeași măsură și cu aceeași intensitate, doar ca să fie sigur că scapă de tine.
Devalorizează obiectul extern care ești tu, pentru că nu te mai potrivești cu imaginea internă, cu ceea ce el ți-a prestabilit. Tu, ca obiect extern, nu ești același lucru. Și atunci începe partea aceasta de devalorizare, această etapă de devalorizare în care trebuie să scape de tine, pentru că tu, fiind un obiect imperfect, îl faci pe el să fie perfect. Dacă el, atunci când te-a idealizat, imaginea aceea ideală era creată de el, îi aparținea lui, el era perfect. În momentul în care tu nu te potrivești imaginii idealizate, perfecte, tu ești defectă. Și dacă tu ești defectă, presupune că el a greșit, a făcut o alegere greșită, te-a văzut greșit. Ori asta nu poate să fie vina lui, pentru că el este perfect. Dar dacă tu ești imperfectă și tu ești defectă, el este defect. Și atunci trebuie să te devalorizeze, trebuie să scape de tine. Dar chiar dacă scapă de tine, nu reușește să scape de imaginea internă. Te-a devalorizat ca obiect, te-a jignit, te-a umilit, te-a denigrat. Tot ce faci tu nu este bine. Dar imaginea ta rămâne ideală. Și atunci, în mintea lui se creează disonanță. Imaginea ideală, obiect defect. Nu se potrivește. Astea două sunt în contradicție. El trebuie să rezolve tensiunea asta. Singura modalitate să rezolve tensiunea asta este să renunțe la imaginea ta ideală, să te devalorizeze și în imaginea ta ideală. Și să te murdărească cu totul, să te facă defectă cu totul. Pentru că dacă tu ești defectă cu totul, el rămâne perfect. În această etapă, ceea ce face este să te provoace să accepti. Să accepti că ești defect, să accepti că nu ești bună, să accepti că nu ești la înălțimea așteptărilor lui, că nu ești ceea ce trebuie lui. El trebuie să fie liber, el este perfect, tu ești a toate greșită, a toate defectă, dar tu trebuie să fii de acord cu asta, tu trebuie să-ți asumi asta, tu trebuie să spui, da, așa e, ai dreptate, eu sunt defectă. Problema este că sunt și victime care fac acest lucru și spun, da, așa e, ai dreptate, eu sunt defectă. Nu funcționează. Tot nu se separă. Pentru că, indiferent dacă tu ai acceptat sau nu acest rol de a fi defect, de a fi obiectul rău, doar ca să poată el să scape de tine, în mintea lui rămâne eșecul. Adică ești obiect extern, defect. Imaginea ta idealizată s-a defectat și nu mai este bună pentru că nu se potrivește cu realitatea. Clar, imaginea ta defectă reprezintă obiectul tău, obiectul tu, extern, defect. Dar tot rămâne anxietatea de abandon, tot rămâne pierderea de a nu mai fi iubit, de a rămâne singur. Și asta provoacă un distres foarte puternic și nu poate să se separe. Nu poate să facă separarea completă, să spună ok, tu ești rea, eu sunt bun, eu merg mai departe, tu vezi de treaba ta. Nu poate să facă asta. Anxietatea de abandon îl blochează și îl blochează în același timp în perspectiva eșecului. Dacă tu ești rea, el a eșuat, el nu mai e perfect și el are nevoie de perfecțiune și nu poate atâta timp cât există eșecul în mintea sa. Ca să poată să depășească această etapă, ceea ce face este să încerce să te reidealizeze, atât ca obiect intern, imaginea ta, cât și ca obiect extern. Încearcă să facă acest lucru, dar și de această dată eșuează. Eșuează mai dramatic, mai rapid, este mai încorsetat, mai frustrat, mai instabil, mai agresiv și nu poate să o ducă până la capăt. Și atunci preferă să te țină atârnată într-o imagine în mintea lui
preferă periodic să vină, să verifice dacă mai ești acolo pentru el, dacă poți să-i oferi totul, dacă poți să rămâi în continuare mama bună, perfectă și idealizată, cât timp el își găsește și își creează o nouă fantezie. Pentru totdeauna va repeta fantezia iubirii. Pentru că scopul este să scape de ea, scopul este să repare trauma neiubirii, dar pentru că el este incapabil să trăiască iubirea, niciodată nu se va simți suficient de iubit. Niciodată nu se va simți suficient de în siguranță cât să rupă dependența fuziunii. Face fuziune și apoi uită și renunță. O face într-un mod urât ca să poată să scape de dependență. Își dorește să scape de dependență. Libertatea înseamnă să fie independent, autonom. Nu reușește asta niciodată. Veșnic va depinde de cineva. Și cu cât va depinde mai mult, cu atât va urî mai mult această persoană. Nu contează că pentru o scurtă perioadă din viața amândurora va declara că este viața lui, lumina ochilor lui, este ideală și perfectă. În realitate, întotdeauna a urât-o. A urât-o pentru că a existat. A urât-o pentru că știa că nu o să poată să ajungă niciodată să trăiască o relație întreagă, sănătoasă, bazată pe iubire și pe siguranță. Este semiconștientizată această dinamică pentru că, pe de o parte, crede cu desăvârșire în fantezia iubirii lui, crede cu desăvârșire în fuziune. Este singura modalitate în care se simte în siguranță. Dacă ești ca mine și noi doi suntem unul, n-ai cum să-mi faci rău pentru că nu existi. În momentul în care conștientizează externalizarea obiectului, intră în pericol și în anxietate, respinge totul și orice ar încerca după aceea să compileze nu se mai potrivește pentru că nu mai este fantasma. Dar în același timp el are nevoie să iasă din fuziune și își dorește cu disperare să iasă din fuziune. Dar de fiecare dată când încearcă se trezește captiv, blocat și se întoarce în fuziune, se întoarce în fantezie. Nu mai contează obiectul fanteziei, nu mai contează că luna aceasta este o roșcată și luna viitoare este o brunetă. Obiectul nu contează. Contează că de fiecare dată încearcă să facă același lucru și acumulează ură și furie pentru că nu e ca ceilalți. Pentru că se simte incapabil, se simte captiv într-o buclă, într-un cerc vicios fără sfârșit. În timpul în care mama lui rămâne într-o relație distantă, rece, dar fuzională. La orice moment iar cere mama lui orice, este acolo să-i ofere. Dar în secunda în care va pleca de acolo, o va critica și își va manifesta toată furia și toată ura față de ea. Ură care o perpetuează pe toate femeile, pentru că femeile sunt mame. Această ură îl ține blocat. Și să renunțe la ură ar însemna să-și accepte nedreptatea și să accepte că este un om vulnerabil și sensibil. Iar nu poate face asta. Pentru că asta înseamnă distrugerea lui și eul fals n-ar mai exista să-l protejeze. Iar realitatea n-are nimic încântător care să-l ajute. Nimic care să ofere siguranță, confort și perspectivă de viitor. Ca atare totul este un prezent perpetu în care trebuie să se lupte, trebuie să viseze și să evite orice posibilitate de a fi în contact cu realitatea. E bine, ăsta este un ciclu al iubirii narcisice care se repetă compulsiv în toate relațiile. N-are nicio legătură cu victima. N-are nici o legătură cu ceva din ce a făcut sau n-a făcut sau ar fi trebuit să facă. Sunt total irelevante. Aceste etape se desfășoară oricum. La fel cum
Uneori există această fantezie și fără consimțământul persoanei. Nici măcar nu este nevoie să-și dea acordul să fie acolo. Fantezia se derulează oricum. Etapele se derulează oricum. Și nu există posibilitatea să fragmentezi etapele și să oprești toată evoluția doar într-o singură etapă, aia idealizării, ca să trăim fericiți până adânci bătrâneți. Nu există această posibilitate. Nu oferă narcisicul. Nu ăsta este scopul, nu ăsta este sensul. Ca victimă, ești doar o experiență în viața lui, pe care o va uita cât de curând. Și dacă nu o uită curând, o va uita mai târziu. Dar doar o uită, pentru că viața întreagă a narcisicului este doar un șir lung de eșecuri și o colecție de obiecte imaginare în mintea sa, privind experiențele lui de iubire și de sens. Este singura direcție pe care o are și nimic mai mult. Restul sunt doar lucruri venite pe parcurs, din context, așa cum se nimerește, sau dacă mai este combinat cu psihopat, va ținti puterea, dacă este combinat cu borderline, va fi un haos oscilant și dacă este combinat cu un histrionic, scopul în sine va fi atenția și recunoașterea. Dacă v-ați dori vreodată să opriți acest ciclu și ați încerca, ați ajunge într-o profundă dezamăgire și ar avea efecte devastatoare mult mai mari decât dacă lăsați toată fantezia să-și deruleze etapele în mod natural. Una peste alta, niciuna dintre variante nu este satisfăcătoare și chiar dacă multe persoane ajung să trăiască această experiență și rămâne memorabilă, dar nu ca o amintire plăcută, uneori nevoia de a trăi o astfel de experiență idealizată bate realitatea și orice instinct de supraviețuire, pentru că speculează primordialitatea. Dacă avem grijă să ne creștem emoțional, să ne iubim pe noi înșine, să ne facem un test al realității corect și să ne poziționăm corect față de noi și față de ceilalți oameni, nu corect ca perfecțiune, ci corect într-un fair play între noi, ceilalți și realitate, suntem protejați de astfel de experiențe până la urmă. Dar rămâne în totalitate alegerea fiecăruia dintre dumneavoastră. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.